Astăzi v-am pregătit un desert tradițional spaniol, torija, în două moduri diferite. Torija tradițională prăjită și torija tradițională la cuptor. Vă prezint ingredientele necesare. Ingredientele din această rețetă le veți alege dumneavoastră. Eu am să vă prezint modul de preparare și cantitățile ce le voi folosi în această rețetă. O pâine. Pâinea trebuie să aibă foarte mult miez. Pâinea trebuie să o țineți cel puțin o zi afară, exact cum o am eu, deoarece trebuie să aibă o textură foarte tare. 1 litru de lapte, 3 ouă, 300 de ml de ulei, 100 de grame de miere, 10 grame de zahăr vanilat, o ramă de scorțișoară, coaja de la o lămâie, 3 cuișoare, o linguriță de scorțișoară, 2 lingurițe de esență de vanilie și 2 lingurițe de esență de portocale. În cazul în care nu aveți esență de portocale, puteți să adăugați esență de rom sau coaja de la o portocală. Pentru a face torija la cuptor, va trebui să încălziți cuptorul înainte de a vă apuca de rețetă la o temperatură de 230 de grade. Prima dată, într-o crăticioară, vom adăuga tot laptele, zahărul vanilat și rama de canela, coaja de lămâie și coaja de portocală, în cazul în care veți folosi coajă de portocală, ambele esențe, scorțișoara și cuișoarele. Amestecăm puțin, apoi vom adăuga mierea sau zahăr normal. Cantitățile acestor ingrediente ce le-am adăugat în lapte le veți alege dumneavoastră. În acest moment le vom adăuga pe foc, la foc mediu, până ce vom vedea că sunt pe punctul de a fierbe. În momentul în care vedeți că laptele este pe punctul de a fierbe, veți stinge focul. Voi adăuga ouăle într-un bol mai mare, iar peste ouă voi adăuga un praf de sare, cât să luați în 2 degete. Și le vom amesteca puțin. Le vom lăsa puțin deoparte și ne vom apuca să tăiem pâinea de dimensiunile ce le doriți. Colțul îl vom da deoparte, veți pune 2 degete și aceasta va fi dimensiunea necesară pentru a face această torija. Miezul trebuie să fie tare, la fel ca și coaja. Nu foarte tare. Lăsați pâinea o zi pe masă afară în bucătărie și veți avea pâinea necesară. Dar trebuie să aibă foarte mult miez. După ce am tăiat pâinea, o vom așeza într-o tavă înaltă. În acest moment voi aștepta ca laptele să fie gata, apoi am să vă spun ce vom face în continuare. Laptele este gata, după cum vedeți, a fost pe punctul de a fierbe. În acest moment vom amesteca puțin. Voi strecura această compoziție cât laptele este încă foarte cald, vom adăuga peste pâinea din tavă. Vom lăsa pâinea să absoarbă laptele ce l-am adăugat. Veți întoarce feliile de pâine cu partea de sus în lapte pentru a absorbi suficient lapte cald. Exact cum procedez eu acum. Trebuie să fie foarte, foarte bine imbibat în lapte.
Am adăugat tot laptele pentru a se imbiba foarte bine. În momentul în care vedem că o felie de pâine s-a imbibat foarte bine, o vom scoate cu grijă și o vom pune pe o farfurie. În timp ce pâinea se va imbiba în lapte, adăugați pe foc o tigaie în care veți adăuga suficient de mult ulei și îl veți lăsa să se încălzească foarte, foarte bine. Uleiul de pe foc s-a încălzit. În acest moment vom lua o felie înmuiată în lapte și o vom trece prin ou. Apoi o vom adăuga direct în uleiul bine încălzit. Voi prăji doar 3 bucăți de toriha. După cum vedeți, uleiul este până la jumătatea feliei de pâine. Așa trebuie să aveți uleiul în tigaie. Apoi, cu mare grijă, le vom întoarce și pe cealaltă parte. În momentul în care vedeți că au această culoare ușor maronie, le veți putea întoarce. Când ați văzut că s-au rumenit și pe această parte, le veți adăuga pe o farfurie cu hârtie absorbantă. Pentru toriha, ce o vom face la cuptor, vom adăuga într-o tavă hârtie pentru copt. Peste toriha ce am prăjit-o, am adăugat o altă hârtie absorbantă pentru a absorbi și uleiul de deasupra. Iar pentru toriha, ce o vom face în cuptor, vom proceda la fel. Vom trece pâinea prin ou, vom scurge bine de ou și vom așeza felia de pâine în tavă. Dacă le veți face la cuptor, nu vor avea atâtea calorii ca atunci când le veți prăji. Uitați cât de bine este imbibată. Eu nu vreau să-i stric forma, de aceea nu apăs foarte mult. Dar este foarte, foarte bine imbibată în lapte. Le voi introduce în cuptorul preîncălzit la o temperatură de 230 de grade. Timpul de coacere am să vi-l spun în momentul în care le voi scoate din cuptor. Cât timp toriha este în cuptor, iar toriha ce am prăjit-o este încă foarte caldă, spaniolii o trec prin zahăr și o servesc exact așa, sau o așează direct în farfurie, presară puțin zahăr și puțină scorțișoară. Sau adaugă puțină miere. Acestea sunt 3 moduri de a servi acest dulce toriha: cu miere, zahăr și canela pe deasupra, sau toată felia de pâine trecută prin zahăr. Am scos toriha din cuptor, le-am ținut timp de 15 minute. În momentul în care vedeți că au început să aibă această culoare maronie pe deasupra, le veți putea scoate din cuptor. Eu am avut cuptor electric și am lăsat ambele rezistențe să funcționeze. Cât sunt calde, le vom lua cu grijă și le vom așeza pe un platou sau o farfurie. Aceasta este varianta acestui dulce toriha în cuptor. Și vom putea, cât timp sunt calde, să le trecem prin zahăr sau presărăm direct miere, zahăr și scorțișoară. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă invit să încercați și voi această rețetă.